Numărul 40 din Fast and Furious, unde asamblăm macheta 1:8 a Nissanului Skyline GT-R a lui Brian, este aici și deja îmi acoperă tot cadrul această machetă, fiindcă acum avem toată lungimea machetei vizibilă, să spunem așa. În acest număr am adăugat partea din spate a șasiului, el arată cam așa. Are 20 de centimetri și 600 de grame greutatea doar acestei piese, tot acest ansamblu acum cântărind 2 kg 200. Cam așa arată și pe dedesubt, avem motorul și pe față. Și tu în acest videoclip vei vedea exact care au fost pașii de asamblare și cum a decurs montajul acestei componente din spate a șasiului. Hai să dăm drumul. Și a venit numărul 40 care abia încape în cadru. Hai să-i facem un unboxing rapid. Cam atât de mare este piesa de astăzi și toată este de metal. Avem aici niște detalii interesante. Nu știu exact ce ar putea fi, dar poate găsim în revistă câteva detalii despre această zonă. Avem aici locul pentru speaker, locul pentru cardane și cele două contraaripi. Pe interior nu avem detalii, fiindcă toată zona va fi acoperită. De curiozitate, am adus și un cântar să vedem ce greutate are această piesă. Deci avem 687 de grame, mai bine de jumătate de kilogram de metal aici. Și în același timp vom adăuga 19 cm jumătate machetei noastre, care și așa că abia intra în display-ul meu de la dulap. Sper că va intra și de acum încolo cu acești aproape 20 de centimetri lungime în plus. Hai să trecem și la revistă să vedem care sunt pașii, iar la final vom veni cu câteva detalii din film, istoria Nissan, etc. Deci vom asambla această piesă în 4 pași. Bineînțeles că fiecare șurub are pasul lui, deci practic totul se putea face într-un singur pas. Și acest număr are titlul secțiunea spate a șasiului. Hai să-i dăm drumul la montaj. Și bineînțeles, pentru a începe asamblarea avem nevoie de șasiu pe care îl voi dezmembra aici să fie cât de liber posibil. Și poate pentru prima dată voi folosi ultrawide să vedem tot ansamblul. Și vom monta aceste piese împreună. Ele vor veni așa. Avem aceste urechiușe care vor veni peste aceste părți laterale ale șasiului și aceste orificii pentru șuruburi care vor veni sub aceste plăci de pe șasiu. Deci cumva sub ușor unghi vom glisa piesele una peste alta. Și gata, toată macheta acum și partea asta din spate este pe poziție. Trecem la pasul 2, unde vom începe să montăm din șuruburile M. Începem cu 2 șuruburi momentan, iar primele șuruburi le vom pune pe aceste plăci laterale. Venim și cu cel de-al doilea șurub pe această latură. Apoi urmăm cu pasul 3, unde vom adăuga 2 șuruburi M pe aceste plăci ale șasiului central. În pasul 4 vom veni cu încă 2 șuruburi pe cealaltă parte. Toate șuruburile folosite sunt șuruburi M, bineînțeles singurile primite în pachet. Și asta a fost toată asamblarea de astăzi, un număr foarte simplu, însă cu efect destul de major, să spunem așa. Fiindcă, că-s curios să văd cât are tot șasiul acum, că am montat și partea asta din spate.
și deja avem 2 kg 279, doar șasiul cu motorul, fără celelalte piese, roți, capotă și partea aceea de podea habitaclu. Și rezultatul este cam acesta. Cam atât de mare este macheta, trebuie să mă dau deja mai în spate să o puteți vedea toată. Foarte frumos și chiar e impresionant să o vezi în lungime complet acum, mai ales că de mai bine de jumătate de an am văzut doar secțiunea asta până la mijloc. Acum că o avem completă, chiar rămân uimit de dimensiunile acestei machete, chiar dacă de la bun început știam că va avea 52 de centimetri lungime, ceva de genul, dar altfel este când o vezi completă. Și vom trece puțin și prin revistă, iar aici la început avem câteva detalii despre modelul Stega, o mașină break lansată în 1997. Bineînțeles, văd că și această mașină avea același motor ca și Nissanul nostru RB26 DETT. Avem aici foarte multe detalii despre această mașină și modelele ei. Și avem aici un detaliu interesant, că această mașină a fost singur model în afară de Skyline GTR care a fost echipat cu motorul RB26 DETT. Îmi imaginez cât de scumpă ar putea fi această mașină și aici probabil avem fișa tehnică din cărțile oficiale. Și mașina se conducea fix ca un GTR, deoarece împărtășea aceeași caroserie cu Nissanul Skyline GTR și avea aceleași performanțe dinamice. Și din imagini văd că și la interior avea cam aceleași componente, scaune sport asemănătoare cu cele Skyline, borduri și instrumentarul de bord destul de asemănătoare. Iar de aici avem câteva detalii din filmul Fast and Furious despre Tego și Rico, un duo cu ritm. Acești doi actori au fost responsabile de secvențele umoristice din film, deoarece aveau o modalitate diferită de a privi lumea. Iar aici ne spune că rapperul Tego Calderon a luat o pauză din cariera sa muzicală pentru a interpreta personajul Tego Leo din Fast and Furious. Detalii interesante pe care chiar nu le știam despre filmul Fast and Furious. Iar de aici continuăm cu povestea Nismo, unde modelul Silvia cu tracțiune spate a participat la curse. Japonezii au pus la bătaie 6 exemplare Silvia pentru primul eveniment pe circuitul Fuji Speedway din 1990. Apoi garajul Nissan a fost deschis publicului. Cam așa arăta mașina ce a participat la curse. Și această mașină a participat la clasa N1 pentru că nivelul scăzut de costuri și modificările adoptate au fost minime. Cam așa arăta această mașină și la interior. Bineînțeles că a fost dat tot interiorul jos pentru o greutate mai bună pentru circuit. Și cam astea au fost detaliile din reviste. Bineînțeles că sunt mai multe detalii, însă am făcut un rezumat pentru cei dintre voi care sunteți interesați și de alte aspecte despre marca Nissan și ce detalii mai găsim prin reviste, iar de aici începem asamblarea pe care deja voi ați văzut-o. Dacă ți-a plăcut episodul și asamblarea numărului 20, nu uita de un like, de un subscribe la canal, mă ajută foarte mult să continui cu aceste numere. La mine pe canal veți găsi și Porsche 917 KH și Trabantul, toate sunt sub construcție, încă nu am nicio machetă 1:8 gata, dar colecția arată foarte bine. În numărul următor ne vom ocupa de partea de suspensie spate și din ce am văzut este un număr foarte complex. Toată asamblarea lui va dura destul de mult, așa că
Dacă vei avea dificultăți în asamblare sau dacă ești curios să vezi cum progresează macheta, rămâi aproape, fiindcă urmează episoade interesante. Eu îți mulțumesc de vizionare și nu uita să-ți urmezi pasiunile, să construiești mașini și machete. O zi faină! Pa, pa!